Thank you. Mr. Pavel. Mulțumesc, doamna președinte. Stimați colegi, accesarea și utilizarea cu succes a fondurilor europene reprezintă pentru multe comunități din țara mea, în special cele din mediul rural, poate singura șansă la dezvoltare sau singura șansă pentru un viitor mai bun. Acest Parlament, împreună cu Comisia Europeană, trebuie să țină seama însă și de realitățile din teren și de problemele cu care se confruntă aceste localități. Trebuie să cerem împreună Guvernului României să ia măsuri urgente, astfel încât să faciliteze accesul comunităților rurale la programele finanțate de Uniunea Europeană. Proceduri simplificate, proiecte șablon și un fond național de cofinanțare pentru comunități ce nu își permit această cofinanțare sunt lucruri foarte ușor de făcut și chiar rapid. După alegerile locale din acest an, toți primarii, consilierii locali și județeni trebuie să își concentreze întreaga energie pentru accesarea acestor finanțări. Nu ne mai permitem încă un exercițiu bugetar în care să pierdem fonduri europene, ba mai mult trebuie să căutăm parteneri în țările state membre pentru a accesa direct fonduri de la Comisie.